Pregătește-te pentru surprize savuroase. Lidl îți aduce un cooking show pe gustul tău. Lidl, meriți să fii surprins. Eu ador mâncarea, ador să mănânc și mergând prin țară pe la diferite cluburi, mereu mănânc în diferite restaurante și apreciez mereu asta, gusturile noi și platingurile și mi-a părut extraordinar. Mama, ce tare e să fii șef. Și azi, de ce să nu vin și eu la șef la cuțite să gătesc? Cine ești tu? Mă numesc Costiuc Daniel, sunt din Rădăuți, județul Suceava și am venit aici să gătesc puțin. Eu n-am gătit aproape niciodată. Ce înseamnă aproape niciodată? Mai deloc. Și tu mai exact ce faci? Eu sunt DJ. Și ce faci, mai un DJ? Pun muzică în cluburi, la petreceri, peste tot. La cometrii. Muzica da, aia, cu cuvinte sau fără cuvinte? Eu cu cuvinte. Mi-am dat seama că nu e cântatul pentru mine, pentru că nu puteam să excelez în asta. Și am simțit că în muzică, în DJ-ală, cum s-ar spune, aș putea să fac ceva măreț și sper să pot să fac ceva măreț cu chestia asta. Mai intră unul! Haide, Danny! Te vei descurca! Gătesc filet de lup de mare cu sparanghel și baby morcov într-un sos extraordinar. Umami se numește. Ăsta e dansul victoriei când simți că-ți iese. Am ales acest preparat deoarece cred că am șansa să-i păcălesc pe șef să creadă că sunt un bucătar priceput, experimentat. Deși nu cred asta. Dar e un preparat care arată foarte bine și foarte gustos și oarecum simplu de făcut. Dacă pot să mixez ingredientele alea cu mixe și muzica, cred că o să fie bine. Avem desert? Da. Avem? Da, da. Avem, nu? Bă. Hai! Așa, da. O avea zahăr pe el? Nu cred. Miroase ceva mai... Da, deci avem așa, lup de mare. Da, mă, e ceva ciudat. Ce? Asta. Știi ceva? Nu e, mă, de la mine, nu. I-am făcut corect. Nimă de aici. Avem. Sibas. O doradă. E doradă, mă, sau sibas? Pare lat, așa. Lup de mare, lup de mare. Sibas, lup de mare, doradă, tot pe acolo sunt. Ăsta e mai subțire. Sibas. Sibas, lup de mare, elevrec. Nu e aceeași treabă, mă. Elevrec. Ah, ok. Iertați-mă. E bucătăraș de la oraș și afară... Dar care oraș? Care oraș? E bucătăraș. Cum apare un pește, îl ia și în frige. Da. Dar nu e fript. Hai să-l votăm repede. Sosul ia cu rudă. Sosul e mai ciudățel aici. B-I-E-L-E-L-T-E. Hai mă, uite-l, vezi? I don't know what you heard about me. Bă, bă, vrei bătaie? I'm a P-I-M-P. Te mă de aici. Nu cred că și pe ăsta-l cunoști. Du-te, bă, de aici, că n-ai cu de unde să știi, băi. Cine ești ăsta, Nicu? Mă numesc Costiuc Daniel, a.k.a. DJ Danny. Cel mai șmecher DJ în viață ever. Dintre toți DJ-i de pe planetă. Mă bucur tare, băi, să vă văd. Pe cuvântul meu de onoare. Acum 1000 de ani. Sunt, mă, 1000 de ani, când aveai tu 16. La ziua mea a venit Danny să cânt. Și eu am zis să-mi c*** pe bordură și am să mor dacă eu am auzit muzică mai frumoasă. Pe cum așa am spus pe vremea aia. Și băi, avea 16 ani copil. Okay, 16 ani. 16 ani. Și acum e 21. Top mondial. De la ce vine Danny? De la Daniel, cum de la spus. Daniel. Da. I-ai povestit cumva lui Cătălin cum te-ai apucat tu de DJ-ală? Nu cred că știe. Atunci, o să vă spun acum. Eu, taică-miu fiind lăutar de profesie, aha, m-am drumat, okay, de mic, cântam. La început cântam. Și m-am drumat să cânt, să fac spectacol și plăcea mie așa. Dar la banchet, la verișoara mea mai mare, aveam vreo 13 ani, am văzut eu un DJ cum punea muzică și cum transmitea la mesajul și feeling, mm-hmm, și toată lumea dansa și am zis că asta, ăsta sunt eu. Și m-am apucat așa și puneam de la 13 ani, am început să pun pe la majorate, pe la așa. Eram ăla micul care stătea cu ea mare, eram șmecher. Și după, la 14 ani am intrat în cluburi așa cumva, dar la 16 ani am început profi. Și fix în vara aia s-au alineat astrele și am fost la ziua lui Cătălin. Da, da. Ai dat de el. Da. Păi, dar stai, mă, care e de fapt treaba asta cu DJ-ul? Ce trebuie să facă DJ-ul? Că n-am înțeles. Eu cred că DJ-ul trebuie să simtă oamenii din jur și să interacționeze cu ei și să le pună melodiile pe care ei nici măcar nu știau că vor să le audă. Bă, să zis, bă. Incredibil. Bă, ce-i stă pe TV? Bă, ce-i stă pe TV? Incredibil. Dar unde pui muzica?
Peste tot, peste tot în țară. Am pus la Untold muzică vara asta și a fost cea mai mare, cea mai tare experiență a mea. Serios? Da, bă, da, da, că Puștiu e forță, forță, nu? Ce-mi place de ea, îmi dau lacrimile, e simpatic rău. Să știu de 21 de ani. Eu nu pot să stau niciodată locului, eu. De trei, să vede, să vede. Cum ai gătit dacă nu poți să stai pe loc? Dar nu am stat pe loc. Dar cum ai făcut? M-am plimbat peste tot, am și dansat, am cântat. Am cântat lupul ăia de mare. Băi, ești foarte mișto. Deci e prima oară când ai pus mâna pe peștele ăsta? Da. Sosul ăla, ai dat cu sosul de pământ, băi nene. Peștele nu l-ai făcut rău. Peștele ce trebuie. Sosul nu e strălucit. Nu știu ce ai făcut, ce l-ai făcut, dar e dubios puțin. În schimb, peștele, abar n-am cum ți-a ieșit, dar este gătit perfect, legumele sunt bune. Mă bucur, nu. Eu n-am crezut niciodată că o să am așa mari emoții vreodată. Deci eu când pun muzică, sunt foarte relaxat și am multe emoții mari. Promit că nu mă opresc aici. Șef la cuțite. Cooking show-ul tău preferat. Ți-a fost servit de Lidl. Meriți să fii surprins.